ziua, dragi șoferi! Bine v-am regăsit la un nou episod. Așa cum v-am promis și tot discutam noi pe live-uri pentru acea mașină specială de care vă vorbeam. Uite că în sfârșit am reușit să o aducem. Este un Beetle RSI, un unicorn, dacă aș putea să-l numesc așa, pentru că mașina asta a fost produsă în numai 250 de exemplare în toată lumea. Iar modelul de față, pentru că, după cum știți, nu puteam să venim doar cu o mașină simplă, da? Așa cum am obișnuit, este un HGP, adică una din 3 mașini vreodată produse în lume. Haideți să vorbim puțin despre mașină și să vă arătăm de ce această mașină este într-adevăr un unicorn. Începem, bineînțeles, cu body kit-ul. După cum puteți observa, mașina este foarte umflată față de un Beetle normal. Și anume, aceste aripi față, aripi spate, da? O bară complet nouă, redesenată. Iarăși ce este unic la mașina asta, sunt aceste jante. Jantele sunt Oz, da? Ca și marcă, iar pe ele scrie Volkswagen Racing. Se spune că la mașina asta a fost Porsche cel care a setat suspensia și frânele, dar a fost doar o legendă. Porsche nu a setat suspensia la mașina asta, în schimb i-au pus frânele de Porsche. Chiar poți să te duci mai aproape, te rog să filmezi. Sunt foarte mari aceste frâne de Porsche, pentru că mașina trebuie oprită. Gândiți-vă că din 224 de cai mașina acum dezvoltă 460 de cai putere. Pe spate avem, bineînțeles, cunoscutul lor eleron la RSI, da? Atât unul pe portbagaj cât și unul deasupra la lunetă. Acest spate, acest difuzor complet redesenat față de un Beetle normal. Și cele două evacuări care, atenție, pe modelul acesta vin Remus, de fabrică chiar. Aici a fost o glumă a proprietarului, un 4 FSI, bineînțeles mașina nu are motorul ăsta, are un VR6 de 3,2 litri, același motor pe care îl găsim și pe Golf L32. În continuare eu zic să ne uităm la interior, pentru că aici sunt cele mai mari surprize. Ușa asta, după părerea mea, cântărește nimic. De ce? Pentru că este toată, după cum vedeți, din carbon. Da? Inclusiv s-a renunțat la geamuri electrice. O mașină la $80.000 dacă a costat asta nouă, va trebui să deschidem geamurile manual, pentru că mașina era gândită pentru performanță, pentru track, da? Pentru curse în general. Mânerul ăsta despre care mulți spuneau că n-are ce căuta, însă mașina nu are mânere de care să te ții, iar automat cei din dreapta va trebui să țină de acest mâner și, bineînțeles, scaunele Recaro, packet seat-uri, pentru că mașina a venit doar cu aceste scaune pe toate exemplarele produse, da? Recaro, cum spuneam, toate în aceeași culoare, acest portocaliu. După părerea mea, este o combinație interesantă și unică între gri și acest portocaliu. Apropo de gri, toate mașinile au fost gri. Una singură a fost albastră, cea a lui Ferdinand Piech, care a fost bossul mare de la Volkswagen. Bun, mașina la interior se diferențiază foarte mult de un Beetle normal. Asta o să vă spun mai multe și în mers. Da? Deci, de exemplu, acest speed shift light se numește, în care practic se aprinde lumina roșie și spune când să schimbi treptele. Aceste padele, care sunt din metal, da? Nu cum vin la mașină astea mai noi, acum din plasticul acela. Încă un lucru interesant la acest exemplar este că din câte știu, este singurul produs cu cutie automată. Restul celelalte sunt cu cutie manuală. Asta este, cred că, singura din lume cu cutie automată. Bineînțeles, în continuare avem aerul condiționat, încălzire în scaune, traction control-ul, dezaburirea avarii, iar aici s-a renunțat complet. Asta o să vă spun și în timp ce mergem să mai vorbim despre ea. S-a pus această temperatură, presiune în ulei, voltmetru, iar casetofonul a fost mutat tocmai aici. Nu înțeleg de ce mai ai nevoie de casetofonul în momentul în care mașina asta sună atât de bine, dar na.
În continuare, plafonul din Alcantara, de fabrică este chiar. Ce pot să vă mai spun iarăși interesant este că noi filmăm cu mașina numărul 34 din 250. Iar fiecare Beetle vine cu această inscripție în care spune din cât este mașina ta. Iar acolo lângă este butonul pe care tu pornești mașina, da? Practic pui contactul, apeși pe buton, iar mașina pornește. Aici avem deschizătorul de portbagaj și cel de combustibil. În spate bancheta este la fel, încă aceeași culoare, cu banchetă sport de această dată la fel, tot făcută de Recaro. Multe nu prea pot să vă arăt și pot să vă spun, și la condus o să vedeți că o să facem puțin mai scurt, pentru că mașina a stat de foarte mult timp, de vreo 5 ani stă mașina, nu are asigurări, nu are nimic la ea. Mașina este de vânzare. Locația ne-a permis cât de cât să mergem aici într-o curte, dar nu puteam să ratez această șansă, să nu vă arăt măcar această mașină, cu toate că nu va fi condusă și nu va fi filmată așa cum am obișnuit, da? Să-i dăm tare, să mergem, să se audă. Dar eu sper că și ăsta este un plus până la urmă, pentru că n-a mai filmat nimeni așa ceva. Și dacă căutați pe YouTube, cred că sunt decât 2 în lume care au mai filmat mașina asta. Pe această cale chiar țin să mulțumesc foarte mult proprietarii care ne-a facilitat, ca să zic așa, și ne-a permis să filmăm această mașină. Gândiți-vă că mașina asta era un vis al copilăriei mele. Știam practic toată colecția aceasta de mașini. De mult mi-am dorit să filmez această mașină. Când am auzit că se află aici la noi în Constanța, am înnebunit și am făcut tot posibilul să ajung la ea. Dar cel mai mult o să vă arăt câteva cadre și cum merge mașina și cum se comportă de la interior. La interior, după cum știți, era visul meu, v-am mai spus, de mic copil să conduc un Beetle RSI. Apropo, RSI vine de la Racing Sport Injection, din câte știu eu. Cum spuneam, mașina este fabricată numai 250 de exemplare în toată lumea, dintre care 3 au fost HGP. Practic, HGP ce a făcut? A cumpărat 3 mașini, le-au modificat după bunul lor plac și apoi au fost vândute înapoi către populație. Modelul de față este singurul din România, atât RSI cât și HGP. Ce pot să vă mai spun special despre mașină este modul în care mașina se conduce. În felul că, din momentul în care am pornit-o, ești acompaniat de sunetul de evacuare care vine de la Remus, da? Din fabrică. Mașina este foarte rigidă, adică simți orice denivelare, nu are nicio legătură cu Beetle-ul stock, pentru că mașina vine pe suspensii KV. Chiar a fost o legendă în spatele mașinii, spuneau că cei de la Porsche ar fi umblat cumva la setarea suspensiei, dar a fost doar un zvon, nu s-a întâmplat așa ceva. Și haideți să vă arăt puțin la interior înainte să vorbim despre cum se conduce. În primul rând avem padelele, da, de pe volan, plus minus. Aici s-a renunțat complet la casetofon, ce era de fabrică, da, și s-a pus presiunea la ulei, presiunea în turbină și voltmetrul, iar casetofonul, bineînțeles, pentru că avea nevoie mașina, a fost mutat tocmai aici sus. Încă o chestie interesantă care doar la Beetle RSI veți găsi este acest plafon din Alcantara. Și încă o chestie interesantă care multă lume chiar făceau glume pe seama asta pe internet este acest parasolar, care după cum vedeți ele nu vin cu oglindă. Sunt singure parasolare care ele nu vin cu oglindă. Și o să vă spun și de ce. Povestea se spune că Volkswagen la acel moment erau atât de disperați să scadă din greutatea mașinii încât au renunțat la fiecare gram în parte, pentru ei conta. Bun, după cum știți, mașina vine doar cu cutie manuală, da? Dar pentru acest exemplar de față s-a făcut o excepție, fiind singurul care vine cu cutie automată, da? Pusă pe tracțiune integrală, 4Motion-ul, pe diferențiarul Haldex, bineînțeles. Da. Gândiți-vă că mașina asta atinge 100 undeva la
4 și puțin declară ei. Cam asta a fost materialul cu Beetle RSI. Din păcate timpul a fost foarte limitat, cred că cel mai limitat timp pe care l-am avut vreodată și cel mai puțin spațiu la dispoziție să filmăm această mașină. Vă mulțumesc ca de obicei pentru că ne urmăriți și ne încurajați să aducem mașini ce în ce mai rare. Acesta un unicorn, da, până la urmă. Mulțumesc încă o dată proprietarei și nu uitați, până data viitoare vă spun la revedere și nu uitați să apăsați butonul de subscribe, like și să vă abonați inclusiv la Instagramul meu, Driver România. Până data viitoare vă spun la revedere!